Internetul abundă în principii și trucuri de slăbit. Deși pot avea un sâmbure de adevăr, mare parte sunt în realitate mituri fără suport științific, care promovează comportamente nesănătoase în relația cu mâncarea și propriul corp. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip vreau să-ți prezint 8 dintre cele mai frecvente mituri despre slăbire și adevărul din spatele lor. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Grăsimile trebuie eliminate din dietă. Grăsimile îngrașă, deci dacă vrei să slăbești ar trebui să le scoți din dietă. Pare logic, nu? În realitate lucrurile sunt mai nuanțate. Este adevărat că grăsimile au 9 kilocalorii pe gram, în timp ce carbohidrații și proteinele au fiecare 4 kilocalorii pe gram, astfel că din start au o densitate calorică mai mare. Însă asta nu înseamnă că ar trebui eliminate complet din alimentație, deoarece sunt esențiale pentru buna funcționare a creierului și absorbția nutrienților. Deși în teorie pare că produsele low fat sunt mai bune decât cele cu conținut mai mare de grăsime, în practică nu e întotdeauna așa. De exemplu, chiar dacă lactatele degresate au mai puține calorii față de cele integrale, acestea din urmă au avantajul că oferă o senzație mai mare de sațietate. Adesea, produsele cu conținut redus de grăsime au alte ingrediente pentru a compensa gustul, cum ar fi zahăr sau sare, iar rezultatul s-ar putea să nu fie tocmai sărac în calorii. Ca să slăbești, reduc cantitatea de grăsimi din alimentație și alege preponderent grăsimile polinesaturate și mononesaturate, ca avocado, ulei de măsline, nuci, semințe, somun. Alimentul X slăbește, alimentul Y îngrașă. Înlocuiește X și Y cu absolut orice aliment îți trece prin minte și obții unul dintre cele mai celebre mituri de slăbire. Internetul este plin de liste cu alimente care ard calorii și accelerează metabolismul sau dimpotrivă cu dușmani periculoși pentru dietă. În realitate, nu putem spune despre un aliment că îngrașă sau slăbește pur și simplu, deoarece contează cantitatea și frecvența cu care este consumat. Chiar și un produs caloric, ca de exemplu untul de arahide, care aduce aproximativ 600 de kilocalorii la 100 de grame, poate fi inclus într-o dietă într-o cantitate rezonabilă, păstrând deficitul caloric necesar slăbirii. O porție de cartofi prăjiți odată la 2 săptămâni nu o să te îngrașe, dacă în general ai o alimentație echilibrată. Nu ai voie să mănânci zahăr. Printre primele măsuri pe care le iau cei care vor să slăbească este să elimine dulciurile din dietă. Zahărul a devenit o prezență obișnuită inclusiv în multe produse sărate, ca pâine, sosuri, conserve, deci dacă nu citim eticheta, poate că nici nu ne dăm seama că e acolo. Consumul ridicat de zahăr a fost legat de un risc mai mare de diabet, obezitate și boli cardiovasculare, deci este bine să ai grijă la cât mănânci. Cantitatea maximă recomandată zilnic este de 40 de grame, adică 9 lingurițe de zahăr în cazul bărbaților și 25 de grame, adică 6 lingurițe de zahăr în cazul femeilor. Totuși, o persoană sănătoasă nu are nevoie să excludă de tot zahărul din alimentație, nici când vrea să slăbească. Te poți bucura din când în când de prăjitura preferată sau de o bucățică de ciocolată, fără nicio problemă. Te îngrași dacă mănânci după ora 18. Mâncatul seara pare a fi un obicei problematic dacă vrei să slăbești, iar multe persoane preferă să renunțe de tot la cină sau cel puțin la a mânca după o anumită oră. Există studii care arată că alimentele sunt procesate diferit în funcție de ora la care sunt consumate datorită ritmului circadian. Deși sincronizarea acestuia cu programul de mese are beneficii pentru sănătate, impactul asupra slăbitului nu este semnificativ. Ca idee generală, este bine să mănânci cu 2-3 ore înainte de somn, iar alimentele consumate să se digere mai ușor. Astfel, dacă mergi la culcare la ora 23 și iei ultima masă la ora 17, s-ar putea ca între timp să ți se facă foame și să dai iama prin frigider la miezul nopții. Trebuie să urmezi o dietă strictă. Pentru unele persoane, a fi la dietă înseamnă a face foamea și a urma un set de reguli stricte, fie prin reducerea exagerată a numărului de calorii și sau prin renunțarea totală la anumite alimente sau categorii de alimente. În practică, o astfel de dietă este greu de respectat pe termen lung, produce frustrare și final eșuează. Găsește aici un clip în care ți-am spus care sunt cele 5 motive pentru care nu este bine să ții diete restrictive. O dietă realistă și sănătoasă promovează varietatea alimentelor și poate fi ținută mai mult timp fără să te simți privat de plăcerea de a mânca. Carbohidrații îngrașă. La fel ca grăsimile, carbohidrații joacă rolul negativ în multe diete. Sunt studii care arată beneficiile regimurilor low carb și este adevărat că proteinele oferă un grad ridicat de sațietate, deci ajută la gestionarea apetitului când vrei să slăbești. Însă nu trebuie să excluzi din alimentație sau să te tendei, ci doar să-i alegi cu grijă. Carbohidrații nu sunt toți la fel. E o diferență de calorii și nutrienți dacă vom compara un corn cu ciocolată și un măr, de exemplu.
Carbohidrații nerafinați, bogați în fibre, sunt importanți pentru sănătate și pot servi la mesele tale zilnice: fructe, legume, cartofi, cereale integrale, orez, paste. Fructele au zahăr și trebuie evitate. Fructele proaspete au o valoare nutritivă ridicată și sunt o alegere excelentă ca gustare. Pe lângă zahărul prezent în mod natural, ele conțin fibre, apă, vitamine, minerale și antioxidanți, fiind în general destul de sărace în calorii. Desigur, nu trebuie să exagerezi și să consumi 1 kg de banane zilnic, însă le poți include fără grijă în alimentație, chiar dacă vrei să scazi în greutate. Poți să slăbești eficient cu ceaiuri sau pastile. Există multe produse care promit că te scapă de grăsime, că vei avea un abdomen bine definit și o talie de invidiat. Toate acestea într-un timp record, fără vreo implicare din partea ta. Fie că sunt ceaiuri, pastile, batoane sau shake-uri, suplimentele de slăbire nu produc o slăbire sănătoasă care să dureze în timp, independent de ceea ce mănânci și câtă mișcare faci. Nu au suport științific și pot fi chiar periculoase pentru sănătate. Ca regulă de bază, moderația este cheia când vrei să slăbești și nu numai. Dietele foarte restrictive, produsele care slăbesc miraculos sau principiile extreme nu-ți vor aduce beneficii pentru siluetă și nici pentru sănătatea ta fizică sau mentală. Dacă ai nevoie de un plan alimentar pentru o slăbire echilibrată, te aștept la centrul Superfit sau în programele mele online. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!